Power. E ti attacchi. Pe doamna Maiana, vezi? Uite-te, mă. Quindi domani mattina lei? Everything we see together. Simbolizează anotimpurile. Primăvară, vară, toamnă și iarnă. După aceea, mai sus, regii Spaniei, Filipul II al III-lea, Filip al II-lea, al III-lea, al IV-lea și Carol al V-lea. Ultima parte, alte figuri Quale? Quale muro? Ma come quale? 3,26 2,26